Astăzi vreau să ne uităm la Cuvântul lui Dumnezeu, așa cum este relatat în Scriptură. Ok? Din nou am să mă repet și am să mă tot repet. Dacă ar fi să ne uităm la lucrarea asta și să o luăm literal, nu face absolut niciun sens. Acum când spun Cuvântul lui Dumnezeu, primul lucru care îți vine în minte sunt cele 10 porunci ale lui Dumnezeu, adică ce a spus Dumnezeu să faci și să nu faci. Dar o să intrăm în chestia asta, îți sugerez să urmărești cu mine. Eu nu am Biblia la mine, dar o să citesc de pe laptop. În Ioan, capitolul 1, începem cu versetul 1 de la început. Și spune în felul următor. La început era Cuvântul și Cuvântul era cu Dumnezeu. Și Cuvântul era Dumnezeu. El era la început cu Dumnezeu. Toate au fost făcute prin El și niciun lucru care a fost făcut n-a fost făcut fără El. În El era viața și viața era lumina oamenilor. Lumina luminează în întuneric și întunericul n-a biruit-o. Nimic din ce ai văzut până acum nu ar fi putut exista dacă mai întâi nu ar fi fost imaginat. Orice lucru la care te uiți, orice clădire, orice obiect, și știi asta deja, dar trebuie să insistăm pe chestia asta, pentru că absolut orice lucru mai întâi a fost gândit aici. Continuă în versul 6 prin a spune: era un om trimis de Dumnezeu al cărui nume era Ioan. Deci Dumnezeu a trimis pe pământ un om pe nume Ioan. El a venit ca martor ca să depună mărturie despre lumină, pentru ca toți să creadă prin el. Nu el era lumina, ci el a venit ca să depună mărturie despre lumină. Lumina adevărată care luminează pe orice om venea în lume. El era în lume și lumea a fost făcută prin el, dar lumea nu l-a cunoscut. Vorbește despre gânduri. Aici este vorba despre gânduri, dialogul interior. Cel mai nediscutat aspect al minții umane de care nicio vietate nu dispune decât omul este imaginația, gândurile tale. Dacă ai înțelege cu adevărat că fiecare gând pe care îl ai, fiecare conversație interioară pe care o porți cu tine însuți este numele lui Dumnezeu și că gândul este cuvântul lui Dumnezeu care nu poate face altceva decât să creeze, cât de atent ai fi la gândurile tale? Foarte atent. Și continuă în versul 11 prin a spune: a venit la ceea ce era a lui, dar ai săi nu l-au primit. Nimeni nu bagă în seamă un aspect atât de vital, e atât de nediscutat. Foarte puțini oameni iau cu adevărat în considerare aspectul ăsta. Ok? Și continuă prin a spune: însă tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, le-a dat dreptul să devină copii al lui Dumnezeu. Și cuvântul a devenit trup și a locuit printre noi. Adică gândul s-a manifestat aici, în lumea noastră. Când îți spun că lucrarea asta nu poate fi luată literal, la asta mă refer. Spre exemplu, ai auzit de fraza să nu iei numele lui Dumnezeu cu tine în deșert. Nu? 100% ai auzit-o. Nu, cum să zic, deșert nu are nicio legătură cu niciun deșert și nici nu ar face vreun sens. Pentru că numele lui Dumnezeu este gândul. Să nu iei numele lui Dumnezeu cu tine în deșert înseamnă să nu intri niciodată în confuzie, să nu te lași condus de gânduri lacome și negative și să te prinzi într-un ciclu de negativism. Pentru că vei crea acele lucruri. Dacă nu creezi un obiect, creezi o stare sentimentală. Dacă nu o să creezi o stare sentimentală, o să creezi o serie de evenimente și circumstanțe care îți vor provoca suferință. Nu trebuie să mă crezi pe mine. Deschide Biblia, dar asigură-te că o citești cu o minte deschisă. Așa va fi cuvântul meu. El nu se întoarce către mine fără să dea rod, ci el face voia mea și își îndeplinește rostul lui. Dacă tu continui să te gândești la lucruri de genul, vor ajunge să te consume. Absolut fiecare gând este numele lui Dumnezeu, pentru că gândul în sine este cuvântul lui Dumnezeu. Iar de fiecare dată când te lași condus de impulsuri destructive și egoiste, tu consumi din energia care este menită să-ți dezvăluie cine ești cu adevărat și ce-ți dorești.
Și dacă nu știi nimic legat de ce îți dorești, este pentru că tu iei numele lui Dumnezeu în deșert în fiecare zi. Asta facem. Am ajuns să fim mai confuși ca niciodată. Pentru că nu putem să stăm 10 minute în liniște. Nu putem să stăm 10 minute în liniște fără niciun fel de distragere. Mereu trebuie să ne stimulăm, mereu trebuie să mâncăm. După ce ai mâncat trebuie să stai pe telefon. După ce stai pe telefon trebuie să te uiți la televizor. După ce te uiți la televizor vrei o înghețată, după vrei o cafea, vrei o țigară. Non-stop facem ceva. Și după cum poți vedea, nu are legătură cu nimic superficial legat de să nu spui nu știu ce, să nu faci nu știu ce. E vorba de ceva ce se întâmplă în interior, ceva foarte important. E foarte important. Și vreau să ne mai uităm la un exemplu în care Hristos era cu discipolii săi pe mal și le ținea o pildă, pilda semănătorului. 100% ai auzit de pilda semănătorului. În Luca, capitolul 8, e vorba despre un fermier care a ieșit la semănat, iar Hristos le povestea cum fermierul arunca semințe, unele dintre semințe au căzut pe pământ uscat și n-au prins nicio roadă, altele au venit păsările și le-au mâncat, alte semințe au căzut pe pământ bun și s-au înmulțit de 10 sau 100 de ori. Iar în versul 9, după ce termină pilda, le spune în felul următor: cine are urechi de auzit să audă. După care ucenicii au venit la el să-l întrebe despre înțelesul pildei. Ce înțeles are pilda asta? Iar el le-a răspuns: vouă v-a fost dat să cunoașteți tainele împărăției lui Dumnezeu, dar celorlalți li se vorbește prin pilde. După care continuă prin a le explica înțelesul pildei și le spune în felul următor: iată deci care este înțelesul pildei, sămânța este cuvântul lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, sămânța este gândul. Și continuă printr-un exemplu care afirmă și evidențiază perfect ideea pe care vreau să vi-o comunic. Ok? Sămânța care a căzut între spini îi închipuie pe aceia care după ce au auzit cuvântul își văd de drum și îl lasă să fie înăbușit de grijile, bogățiile și plăcerile vieții. Astfel nu dau niciun rod. Ai observat că a spus cuvântul îl lasă să fie înăbușit, își lasă gândurile înăbușite de grijile și de nevoile vieții. După care continuă cu un alt exemplu: sămânța care a căzut pe pământ bun sunt aceia care după ce au auzit cuvântul lui Dumnezeu îl țin într-o inimă bună și curată și astfel fac rod în răbdare. Adică cei care își păstrează mintea curată și se gândesc doar la lucrurile pe care și le doresc, lucruri frumoase, lucruri vrednice. Okay? No, pentru cei care simt că eu denigrez religia și biserica și preoții și toate lucrurile astea, și Matei a făcut asta în capitolul 6 și dacă e să ne uităm, vorbește despre milostenie și rugăciune. Okay? O să vă citesc de aici. E de la sine înțeles. Tu, dar, când faci milostenie, nu suna cu trâmbița înaintea ta, cum fac fățarnici în sinagogi și ulițe, pentru ca să fie slăviți de oameni. Adevărat vă spun că și-au luat răsplata. Și tu, când faci milostenie, să nu știe stânga ce face dreapta. Mai ții minte când erai copil, ți se spunea că în stânga stă diavolul și în dreapta e un înger și amândoi soptesc. E partea stângă și partea dreaptă a minții. Conștientul și subconștientul. Conștientul mereu este îngrijorat de tot ce înseamnă trup și nevoile trupești. Când te rogi, trebuie să închizi emisfera stângă a creierului și o închizi doar prin meditație. Pentru că prin meditație faci sacrificiul trupesc, despre care se vorbește în Biblie. Sacrificiul trupesc înseamnă să-ți sacrifici simțurile biologice, văz, auzi, miros și așa mai departe, pentru că doar așa te poți detașa de lumea exterioară. Iar faci asta prin meditație. Ok, și continuă cu rugăciunea. Când vă rugați, să nu fiți ca fățarnicii, cărora le place să se roage stând în picioare în sinagogi și la colțurile ulițelor, pentru ca să fie văzuți de oameni. Adevărat vă spun că și-au luat răsplata. Și tu, când te rogi, intră în odăița ta, încuie-ți ușa și roagă-te Tatălui tău, care este în ascuns. Și Tatăl tău care vede în ascuns îți va răsplăti. Nu înțeleg cum oamenii ignoră așa ceva.
Nu ai cum, dacă îți scoți creierul afară, nu o să vezi niciun gând, niciun sentiment, nimic, dar totuși e acolo. E o lume întreagă care se desfășoară în timp ce tu îți petreci timpul aici. Nimeni nu vede ce vezi tu, nimeni nu știe ce știi tu acolo. Nu poți să arăți cu degetul unde este, dar este acolo. Nimeni nu-ți poate lua imaginația, nimeni nu-ți poate lua chestia asta, dar te pot minți, te pot condiționa și te pot aduce în starea în care tu nu mai ești conștient de împărăția lui Dumnezeu, darul lui Dumnezeu care este imaginația.